Bine v-am regăsit la un nou episod de Minigames. De data aceasta ne jucăm împreună cu Răzvan. Valoare de aia mare, bă. Și am mai jucat de 7 ori și am câștigat de 6 ori. Sunt trist. numai tu. Da. Ai votat vreo ceva? Și eu n-am apucat să vot. N-am apucat. Eu n-am apucat. Să stai cu copaci. E nașpa tare. Copaci, de mâini nervioasă. Ne jucăm Gravity ca un fel de dropper. Cred că ați mai văzut la alții. Chiar este dropper. Bă, Nu fel de dropper. Dropper și e. Numai o mapă nu știu. Spears ăla, ultima mapă nu știu. Băia nici eu nu știu. Am picat pe lângă. Da. Vreau măcar în top să fiu. Hai că am picat la final. Repede, hai, Răzvan. Am doar două fail-uri. Mi-am un fail. E asta cu asteroizi. Care? E foarte ușor, asteroizi. Te duci pe mijloc, adică îți dai drumul și doar te dai stânga dreapta. Eu nu mai ved, nu mi se... Generau ceancurile. Gata. What? Am căzut prin apă, care-i faza? Gata. Am 2 failuri. Eu am 4 failuri. Nu iar asta, nu iar cu caci. E un căcat asta cu... Nu iar copaci, frate. M-a săturat de tu abia la copaci. copaci ești? Eu-s la spiralele astea. Oh, toate mapele care nu-mi plac. Trebuia să fii heal ăla. Nu! Să-mi bag, m-a dus acolo, știi, pe... S-au dat geancurile. M-a dus pe glass. Da, știu, e nașpa. Hai că mă... Cât am apăsat a 5-a, hai. Am șansa să câștig. Băi, hai repede. Spears. Am jucat-o. Așa, și am ieșit pe locul 3. Tu ești în spatele meu. Nu? Prima dată când câștigă Răzvan. Lași mă acolo. Să nu știe nimeni. Este, bă. A fost totuși destul de ușor. Câte failuri ai avut? Failuri? Vedem la sfârșit. Da. Da, și joc cu o textură nouă. Numită... Nu știu cum se numește, ceva cu Infinite. Hotdog. Nu? Nu, e. cu Infinite joc. Aia nu. Este foarte șmecher, dar este de PvP. Și am uitat să o scot. Și eu folosesc Wolfgang Pepper. O am și eu pe aia. Cine nu are. Cei care nu știu pădări au red. Da, și eu îl știam. Acum, am aflat și eu de el recent. Ți-am zis eu de el. Da. Ai încă 20 ceva de 24. Da, s-a lăsat din Minecraft. Ce ai, mă? Da? Nu mai postează Minecraft, gata. Face chestii amuzante, mă rog. Vorbește despre nu știu ce. Gata, mă. Băi, facem promovare ăla sau... Bine, da. Și știu că am văzut și eu. Că făcea surf pe CSGO. Ai văzut... Băi, aude tare, rău. Ai văzut episodul ăla cu ăla care vorbea italian sau italian? Nici nu știu ce vrei zici. Hai pe... spaniol, nu mai știu. Hai pe mapa care se face verde. 48. Bun. Votăm... 2, eu votez 2, Oceanul. Mina, Spears, 3 și Bounce. Cel mai ușor. Am votat și
Băi, nu știu ce am văzut. Am apăsat și eu. Și am aici 8 jucate și 7 victorii. Câte? 7 victorii, 8 jucate. Eu am o victorie, 5 jucate. Mm. După scor îți dai seama că sunt praf. Asta e ușoară. Băi, de... Da, eu uite ce mă pun și aici, rămân. Și mă dau doar în față puțin. Da, și eu. O să ai oceanul, nu? Da. Da. După mina, după aia cu Aia cu- rotundurile, cu... Nu, cu bățe. Cu ce? Ultima care am avut-o runda trecută. După aia copcaci. Da, așa le zic eu, copcaci, da, copcaci. Deci mereu când pare că mă duc și eu liniștit așa și câștig, atunci mor. Ce-ai mărit? Îs la mine ăla. Și eu. L-am trecut. N-am niciun fail. Asta e. Eu ți-am zis. Bă, m-a dat direct, căzând. Și-am făcut un fel din cauza că m-a dat direct. Bă, frate, nu m-a dat direct. Cum se dă? Deci nu știu de ce m-a dat... Bă, Este foarte mișto minigame-ul. Îl recomand și vouă să-l încercați. Am 0 fail-uri și sunt la mapa a 4-a. și eu tot acolo, cu copaci, nu? Nu, mapa a 4-a este a 3-a. Între copaci. A 4-a e asta, cu spiralele astea. Asta e bounce. Am terminat. Uite. Era... deci înseamnă că a 4-a era... Aia cu copaci, aveai dreptate. Bă, eu ți-am zis. Deci, e acum, când eu vă zic ceva, pe mine mă credeți. Gata, am terminat. Al câtelea loc. Deci numai când filmez... Da, păi noroc cum vine așa. Când filmezi. Și mai întâmplă. Deci trebuie să dea like toată lumea. Nu? Da. Dați, bă, voi și voi un like. Bă, băieți. Bă, să vă explic ceva. Deci Răzvan, bă, nu dă like, bă. Dacă dați like, îl face și pe el să dea like. Nu? Nu, Răzvan? Da. Să-mi faceți demonstrație, că eu nu știu butonul. Dacă nu dați voi, nu dau niciun. Ce ciudat arată slime-urile. Parcă e un bloc de emerald. Parcă Serios? sunt, da. Pe cu... Da, bă, deci, umbra asta face o formă a emeraldului. Dacă te uiți bine. Ce umbră. La slime aici. Da, umbra. Da, face forma aia de emerald. Hai că cage. Mulțumesc pentru acordarea vizionată și ne revedem data viitoare. Pa, bă. Dacă mai dați like. Da. Da, bă. Pa!